De tine, Sfânta Evanghelie a Sfântului Evanghelist Luca. Zisea Domnul, precum voiți ca să vă facă vouă oamenii, faceți și voi lor asemenea. Că de iubiți spre cei ce vă iubesc spre voi, ce dar este vouă, că și păcătoșii iubesc spre cei ce îi iubesc spre dânsii. Și ne faceți bine celor ce fac vouă bine, ce dar este vouă, că și păcătoșii aceiași fac. Și de dat împrumut celor de la care nădăjduiți a lua, ce dar este vouă, că și păcătoșii dau păcătoșilor împrumut, ca să ia în tocmai. Ci iubiți pe vrăjmașii voștri și faceți bine și dați împrumut, nimic nădăjduind, și va fi plata voastră multă și veți fi fii ai celui prea înalt, că El este bun spre cei nemulțumitori și spre cei răi. Deci